Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. De această dată să vedem ce urmează pentru voi în următoarea perioadă în dragoste. Avem două variante, varianta numărul 1, ceșcuța vișinie și varianta numărul 2, ceșcuța albastră. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Sper că v-ați hotărât. Dacă nu v-ați hotărât, nu e niciun fel de problemă, puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu, între timp, voi începe, bineînțeles, cu prima variantă și anume ceșcuța vișinie. Din câte văd aici, pentru voi, ați avut poate o dezamăgire în dragoste sau poate chiar a avut loc deja o despărțire de persoana dragă și încă vă gândiți dacă persoana respectivă se mai gândește la voi sau dacă revine înapoi în viața voastră, ceva de această natură. Aici, în primul rând, văd că predomină destul de mult zodia rac, zodia leu, zodia fecioară, mai avem, hai vedem ce alte zodii mai avem. Bineînțeles că îmi vor mai ieși și alte zodii, poate pe parcursul citirii. Așa cum am spus, acum vă văd destul de dezamăgiți, dezamăgite de persoana dragă vouă, de persoana pe care voi o iubiți, însă aveți și speranță că această persoană poate se întoarce sau că lucrurile vor reveni la normal. Aici avem și ca și inițiale L, R, P, D, G, da? Deci avem destul de A, avem chiar, da? Deci avem destul de multe inițiale. Bun, speranța voastră într-adevăr este că această persoană se reîntoarce la voi și într-adevăr să știți că indiferent de distanța la care este această persoană, da, de gândit se gândește să revină la voi. Dar această întoarcere, din punctul meu de vedere, nu pentru toată lumea este o reîntoarcere rapidă. Aici țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Acolo unde aceste persoane sunt la distanță, această revedere sau faptul că v-ați despărțit de ceva timp de persoana dragă, este posibil ca această reîntoarcere să fie mai repede decât ați prevăzut voi. Dar, pe de altă parte, pentru alții, unde despărțirea s-a întâmplat recent, acolo este posibil să mai dureze. Uite, avem și inițiala S. Bun. Văd că distanța cumva între voi doi în acest moment este o distanță foarte mare. Poate fi într-adevăr o distanță fizică în sensul că nu știu, este distanță de sute de kilometri sau mii de kilometri, dar poate fi și o distanță în sens de răceală, că nu mai comunicați, că poate v-ați gândit că nu este nicio speranță între voi doi, ceva de acest gen, dar ideea este că trebuie să luați lucrurile pas cu pas, pentru că indiferent cât spuneți voi acum că nu vă mai doriți această persoană, că nu mai vreți această relație și așa mai departe, cumva în adâncul inimii voastre o mică speranță tot există că această persoană se reîntoarce la voi. Și într-adevăr, așa cum v-am spus, aveți dreptate, de reîntors se va reîntoarce. Dar această reîntoarcere poate să fie, din punctul meu de vedere, într-o lună cum ar fi martie sau mai, sau de ce nu, poate într-o zi cum marți, miercuri, da? Dar e ceva cu inițiala M aici. Posibil ca unele dintre voi să vă pregătiți să mergeți la o petrecere sau să aflați vești despre o petrecere și mai apoi să vă pregătiți. De ce? Pentru că vă văd efectiv cum
căutați în garderobă o rochie și văd că vă atrage foarte mult o rochie care este la gât aici în V și cu mânecă mai degrabă aș spune scurtă. Bun. Haideți să vedem ce mai vedem pe mai departe. Văd că stați de vorbă posibil cu o persoană cu inițiala F sau poate că această persoană cu inițiala F urmează să vă dea tot felul de vești sau pur și simplu vă simțiți bine în compania acestei persoane cu inițiala F, în sens că poate să fie frate, soră, prieten, amic, nimic în sens de iubire, ci mai degrabă colegial, amical și așa mai departe. Dar este genul de persoană care vă face bine, posibil chiar persoana care vă face bine să fie această persoană cu inițiala F, să mai fie și zodie cornută. Da? Bineînțeles că nu în toate cazurile este și zodia și inițiala. Da? Este o etalare generală, nu personală, deci nu vi se poate potrivi tuturor. Văd că cochetați cu destul de multe persoane, chiar stați de vorbă, poate cu prieteni, prietene. Poate pentru o parte dintre voi inițialele C, T, I înseamnă ceva sau așteptați anumite vești de la anumite instituții sau de la anumite persoane cu aceste inițiale și într-adevăr veștile vin și sunt în favoarea voastră, chiar dacă în acest moment nu vi se pare că lucrurile merg în favoarea voastră. Cumva vi se pare că totul este foarte greu de rezolvat. Dar văd că aveți o persoană cu inițiala P care vă urmărește din umbră și care, chiar dacă voi nu știți, dar persoana respectivă în momentul în care află că voi aveți o problemă sau în momentul în care vă vede supărat sau ceva de genul acesta, încearcă să vă ajute, bineînțeles, atât cât poate. Sau, în unele situații, se poate întâmpla să aflați că această persoană cu inițiala P are niște dificultăți foarte mari și nu știe cum să treacă peste ele. Nu știu de ce aici, pentru o parte dintre voi, mai este vorba despre un ceas. Se poate întâmpla ca în 5 ore de când vedeți acest videoclip, sau poate 5 minute, cine știe, nu se știe niciodată, primiți anumite vești. Dar veștile sunt bune. Nu în toate cazurile aceste vești sunt de la persoana iubită, bineînțeles că pot fi vești și de la prieteni, cunoștințe, vecini și așa mai departe, adică pur și simplu îți bate la ușă și te întreabă ce mai faci, da? De la o persoană care poate nici nu te așteptai. Dar ideea este că acest ceas care este și are cifra 5 va aduce vești bune. Hai să vedem ce altceva mai vedem aici. Da, văd că aveți și un prieten foarte bun, un prieten care vă este mereu, sau prietenă, da, care vă este mereu aproape, care vă sfătuiește de bine. Un pic de atenție aici dacă sunteți separate sau separați de persoana dragă. De ce? Pentru că dacă aveți tendința să mergeți spre persoana respectivă în acest moment, s-ar putea să nu aveți succes. De ce? Pentru că în acest moment persoana vrea să stea puțin izolată, vrea să-și pună gândurile în ordine și cumva, chiar dacă voi dați un simplu mesaj, este posibil să vă blocheze, cumva fuge de voi în acest moment. Da? Deci dacă ar fi să faceți voi primul pas. Deci mai așteptați puțin pentru că mai apoi lucrurile se vor rezolva. Da, văd că vă așteaptă un viitor cu această persoană, pentru cei care într-adevăr, sau cele care vă mai doriți un viitor cu această persoană. Pe lângă asta este posibil în unele situații să aflați că voi sunteți însărcinată sau să aflați că o altă persoană este însărcinată sau mai este posibil să vă vină o idee cum
ar trebui să procedați pe mai departe pentru ca persoana respectivă să nu vă mai rănească atât de tare sau pentru ca relația voastră să funcționeze, ceva de această natură. Pe lângă asta mai avem aici inițialele B, I, sau poate pentru o parte dintre voi cifra 9 înseamnă ceva, cifra 6, sau pur și simplu la unele dintre voi, nu știu, poate să existe în relația voastră, poate ați folosit cuvântul baby, baby, ceva de acest gen. Da? Deci, dar e clar, dacă cumva vă regăsiți în asta, înseamnă că această etalare este pentru voi, dacă nu, niciun fel de problemă. O să mai revin cu etalări viitoare și atunci o să vedeți dacă rezonează cu voi sau nu. Mai văd aici că așteptați o rezolvare, așa cum am spus și puțin mai devreme, și vă uitați, așa parcă vă uitați în lung și așteptați rezolvarea respectivă să vină mai repede, parcă sunteți nerăbdătoare să se realizeze ceva, dar se pare că cu cât sunteți mai nerăbdătoare, cu atât și întârzierea este mai mare. Da? Lăsați un pic lucrurile să decurgă de la sine. Mai este aici o persoană din zodia Pești care practic este posibil ca persoana respectivă să aibă un ten deschis la culoare, dar părul să fie mai închis la culoare, da? Sau poate e vopsită negru, cine știe. Dar ideea este că această persoană este o persoană care nu pleacă prea ușor de lângă voi, este o persoană pe care vă puteți baza în orice situație. N-ar fi nimic exclus ca această persoană să facă parte din familie, în acest moment să fie la o distanță destul de mare de voi, dar asta nu înseamnă că nu comunicați sau că nu va lua legătura cu voi, ci din contră văd că comunicarea va fi destul de curând. Da, din câte văd aici, indiferent de cât de dezamăgite sau dezamăgiți sunteți în dragoste în acest moment, să știți că va răsări soarele și pe strada voastră în 5 puncte sau într-o lună, cum am zis, martie sau mai. Până atunci vă văd că încă mai aveți, vă mai puneți ordine în gânduri, în minte, în inimă. Dar pentru cele care aveți noroc, așa cum am spus, acel ceas care are cifra 5 poate să fie 5 minute, 5 ore, 5 zile până când persoana deja vă dă un semn sau poate că în acest timp întâlniți o altă persoană care vă dă semne cum că își dorește să fie cu voi. Cam astea au fost informațiile pentru cei de la prima variantă și voi trece la varianta cu numărul 2, și anume ceașca albastră. Hai să vedem și pentru voi. Voi, din câte văd aici, în acest moment sunteți una caldă, una rece. Nu pot să spun că sunteți la fel de supărați ca cei de la prima variantă, dar aveți și voi problemele voastre. Aveți posibil aceste probleme cu o persoană din zodie cornută, dar mai precis aici aș putea spune că sunt foarte multe persoane din zodia berbec. Mai sunt persoane cu inițiala C, I, V, chiar și S avem. Avem cifra 3. Peste 3 puncte, să știți că aici, când vorbim de această cifră 3, vorbim că peste 3 puncte vă văd în brațele unei anumite persoane foarte dragi vouă, o persoană destul de puternică, o persoană destul de autoritară, o persoană pe care voi vă doriți să fie lângă voi. Se poate întâmpla ca peste aceste 3 puncte, care pot fi, așa cum am spus, 3 ore, 3 zile, 3 săptămâni, da? Nu mă duc până în 3 luni de zile pentru că m-aș duce prea departe și se pare că acest 3 este destul de aproape, de asta merg maxim până în 3 săptămâni. Această persoană vine la voi. Aici n-am niciun dubiu, este o persoană pe care voi o iubiți foarte mult și pe care o doriți lângă voi. Aici este posibil
ca voi să vă fi despărțit de această persoană sau să fi avut probleme cu această persoană din cauza unui trio, sau poate că nu neapărat vorbim de o altă persoană în sens de amant-amantă, dar poate fi vorba de cineva din familie. De ce spun acest lucru? Pentru că văd că persoana respectivă a făcut anumite lucruri, să le spunem așa, puțin mai negative, pentru ca vouă să vă meargă rău și chiar să vă despărțiți. Dar uite că lucrurile nu merg în favoarea persoanei respective, ci merg în favoarea voastră. Iar această persoană, bineînțeles că vine la voi, vine cu destul de multe hotărâri și în ideea de a rămâne alături de voi. Acest lucru să știți că se va întâmpla destul de curând. Mai văd aici că veți face niște drumuri, aceste drumuri vor fi puțin mai lungi și cred că le veți face împreună cu persoana de care am vorbit mai devreme. De ce? Pentru că la fel aceste drumuri le văd peste cifra 3, adică peste 3 puncte, care pot fi 3 zile, 3 săptămâni. Da? Deci veți pleca la un drum, dar drumul respectiv îl veți face de bucurie sau poate că persoana respectivă vine la voi. Aici vorbim mai ales despre un bărbat care are mustață și ochi căprui. Dar dacă vorbim din punct de vedere feminin, poate să fie vorba despre o femeie cu ochii căprui și cu părul lung, fără breton sau cel puțin chiar dacă are cumva părul în față ca și un fel de breton, îl dă pe o parte, deci nu îl ține pe frunte. Bun. Aici cred că sunteți persoane destul de sociale, persoane care ieșiți în evidență, persoane care atrageți foarte multe persoane în jurul vostru. Nu știu, poate că este meseria de așa natură încât să atrageți persoane în jurul vostru și să vă împrieteniți foarte, foarte ușor, foarte repede cu persoanele pe care le atrageți. Văd că sunteți firi destul de sensibile, da? Dar în același timp sunteți destul de hotărâte în ceea ce vă doriți să faceți în viață și pe mai departe. Mai avem o inițială de C și este posibil ca acest C poate să vină cu, nu neapărat cu o cerere în căsătorie, dar cel puțin să vă dea de înțeles că și-ar dori o astfel de relație în care să se căsătorească sau poate că cineva din anturajul vostru cu inițiala C vine și vă spune: uite, îmi doresc să mă căsătoresc și vreau să fac pașii necesari din acest punct de vedere. Sau poate că această persoană cu inițiala C vine și vă spune că își dorește o să zic așa, mai multă stabilitate alături de voi. Chiar dacă aici nu neapărat vorbim numai pe planul iubirii, poate să fie inclusiv și pe planul carierei, că vine o persoană și vă propune: uite, vreau în carieră să avem o oarecare stabilitate, o oarecare siguranță, să facem în așa fel ca lucrurile să funcționeze bine, atât pentru voi cât și pentru cealaltă persoană. Văd că aici veștile la voi vin cam unele după altele. Ce este bine este că sunt vești bune, vești care vă aduc foarte multă bucurie în următoarea perioadă. Ce aș putea spune aici? Că pentru voi luna februarie, mai degrabă un 7 februarie, pe 7 februarie, voi aflați tot felul de vești, chiar dacă nu toate veștile sunt
pentru voi sau au legătură neapărat cu voi, pot fi și vești care să vă aducă bucurie, chiar dacă sunt ale prietenilor, cum ar veni, dar voi, pentru că sunteți persoane altruiste, voi vă bucurați pentru prietenii atunci când reușesc ceva. Deci aici bucuria poate să fie sub orice formă, nu neapărat doar pentru voi personal. Poate să fie pentru copiii voștri, poate să fie pentru rudele voastre care sunt mai apropiate și așa mai departe. Da, văd că pentru voi, pentru o parte, da, nu pentru toți, pentru că nu are cum să fie pentru toți, dar pentru o parte dintre voi văd că urmează o schimbare. Această schimbare poate să fie, nu știu, poate v-ați gândit să schimbați ceva în viața voastră, poate v-ați gândit să schimbați casa, mașina, anumite obiecte, da, dar sunt anumite schimbări pe care cred că vi le-ați dorit de ceva timp, dar parcă tot ați întâlnit tot felul de obstacole și n-ați reușit până în acest moment să faceți schimbările necesare, iar uite ce să vezi, în următoarea perioadă veți reuși să faceți și aceste schimbări, mai ales persoanele care au inițiala M, H, N sau W, sau poate că locuiți într-un oraș sau într-o țară cu aceste inițiale. Se poate întâmpla ca poate până acum să nu vă fi gândit să faceți o schimbare în viața voastră, dar uite că această schimbare vine, indiferent dacă voi v-ați gândit la ea sau nu. Este ceva, cred că, care se va întâmpla pe moment, nu cred că este ceva care să fie, la care să vă fi gândit voi de foarte mult timp, da? Atenție numai la anumite lucruri pe care vreți să le faceți. Nu faceți anumite lucruri dacă nu sunteți sigure pe ceea ce vreți să faceți și vă și explic de ce. Pentru că voi cred că vreți pe undeva, nu știu, orică să-i faceți la cineva în ciudă, orică vreți să vă răzbunați pe ceva, ori ceva de această natură, dar să știți că este, pot să spun, un teren minat situația asta, nu este... E ca și cum sunteți pe o creangă și abia vă țineți, dar trebuie să fiți destul de atente că creanga respectivă se poate rupe, da? Și atunci cădeți, vă loviți și așa mai departe. Deci un pic de atenție dacă aveți de gând să vă răzbunați pe cineva, dacă aveți de gând să spionați pe cineva, pentru că nu este în favoarea voastră. Da, cam astea sunt informațiile și pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Mai am aici încă un amănunt. Este posibil ca unele dintre voi, da, foarte puține persoane, pot să spun aici maxim 6 persoane, care vedeți acest videoclip, să vă gândiți să plecați la un drum peste o apă. Unii dintre voi se poate întâmpla să mergeți cu vaporul. Poate că așa este drumul, că trebuie să mergeți cu vaporul sau poate că vreți voi să mergeți într-o croazieră, ceva de această natură, dar ideea este că este posibil ca apa să fie puțin tulbure, să vă fie vouă un pic frică de ceva în drumul respectiv, dar să știți că de trecut îl treceți cu bine, deci nu trebuie să... Sau poate că pur și simplu aveți voi rău de mare și asta să fie problema, da? Dar de trecut treceți cu bine, adică mergeți... E un drum pe care, chiar dacă apar mici obstacole, totuși îl faceți cu bine. Da, cam astea au fost informațiile și pentru voi. Uite, și mai vedem aici exact pe coada ceștii, vedem foarte clar două persoane față în față care se iubesc. Bun, cam astea au fost informațiile și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!